Puterea rugăciunii. O femeie îmbrăcată sărăcăcios, cu o privire de om învins, a intrat într-o zi într-o băcănie. S-a apropiat de stăpânul magazinului într-un mod foarte umil și l-a întrebat dacă nu ar putea să-i dea și ei pe datorie câteva alimente. I-a explicat cu glas ușor că soțul ei este foarte bolnav și că nu poate munci și că au și 7 copii care trebuie hrăniți. Băcanul a privit-o de sus și i-a cerut să părăsească imediat magazinul său. Având însă în gând nevoile familiei sale, femeia i-a mai spus: "Vă rog, domnule, o să vă aduc banii înapoi de îndată ce voi putea." Băcanul însă îi spuse că nu-i poate da pe datorie pentru că nu are credit deschis la magazinul său. Lângă teșchea se mai afla încă un client, care a auzit discuția dintre cei doi. Clientul făcu câțiva pași înainte și îi spuse băcanului că o să acopere el costurile pentru orice are această femeie nevoie pentru familia sa. Băcanul răspunse parcă în stilă: "Ai o listă cu cumpărăturile de care ai nevoie?" Femeia a răspuns: "Da, domnule." "Bine," spuse băcanul, "atunci pune pe cântar și eu o să-ți dau marfă de aceeași greutate cu lista dumitale." Femeia, ezitând o clipă, cu privirea în jos, băgă mâna în geantă și scoase o bucățică de hârtie pe care scrisese ceva. Apoi puse cu grijă bilețelul pe cântar, cu privirea tot aplecată. Ochii băcanului și ai celuilalt client priveau plin de uimire cum cântarul stătea înclinat în parte cu hârtia. Băcanul, privind la cântar, s-a întors ușor către client și îi spuse murmăind: "Nu vine să cred." Clientul a zâmbit, iar băcanul a început să tot pună pe cântar alimente. Cântarul tot nu se echilibra, așa încât acesta tot punea pe ele alimente, din ce în ce mai multe, până când pe cântar nu mai încăput nimic. Băcanul ședea privind cu dezgust. În fine, smulse bucățică de hârtie de pe cântar și o privi cu o mare uimire. Nu era vorba de o listă de cumpărături, ci era o rugăciune, care spunea așa: "Iubite Doamne, Tu îmi cunoști nevoile, așa că eu le pun în mâinile Tale." Băcanul îi dădu femeii alimentele și privea în continuare tăcut și mărmurit. Femeia îi mulțumi și plecă din magazin. Numai Dumnezeu știe ce greutate are o rugăciune. Ce, dragii mei, o învățătură deosebită prin această pildă despre puterea rugăciunii și despre greutatea rugăciunii, adică cât cântărește o rugăciune înaintea lui Dumnezeu. Rugăciunea femeii acesteia a fost scurtă, cu câteva cuvinte, dar a fost din toată inima și a fost cu mare credință spusă. Iată, rugăciunea ei este model și pentru noi, cei de astăzi, care creștem și care trebuie să creștem și în înțelesurile duhovnicești. Adică să creștem în felul cum înțelegem și cum noi ne rugăm. Noi, de fapt, avem model de rugăciune, avem în primul rând model de rugăciune, rugăciunea lui Iisus Hristos din grădina Ghețimani, care, înainte de a fi prins și răstignit, El s-a rugat pe piatră și spunea în felul următor: "Doamne, să se treacă păharul acesta de la mine", adică păharul morții. Dar zicea la sfârșitul rugăciunii: "Să facă nu voia mea, dar să facă voia Ta." Iată, și noi atunci când ne rugăm pentru o nevoie sau pentru o altă nevoie, pentru o dorință sau altă dorință, și noi la sfârșitul rugăciunii trebuie să spunem așa: "Să facă, Doamne, nu voia mea, dar să facă voia Ta." Dar de ce lucrul acesta? Pentru că noi știm trecutul și prezentul, dar noi nu știm viitorul și nu știm o să fie de folos ce cerem noi de la Dumnezeu când cerem niște lucruri de acestea așa materiale, cotidiene, sau nu este de folos ce cerem noi. Și de ce noi la sfârșit, ca și Iisus Hristos, trebuie să spunem: "Să facă nu voia mea, dar să facă voia Ta." Apoi iată și model de rugăciune, așa cu insistență, rugăciune stăruitoare, este rugăciunea cuviosului Serafim de la Sarov, care 1000 de zile și 1000 de nopți s-a rugat pe piatră.
și vară, și iarnă, și în frig, adică și în cald, s-a rugat și la sfârșit el a biruit. A biruit, spune în viața cuviosului Serafim, că a biruit pe Amalec, adică a biruit gândurile rele care vin asupra omului. Și atunci și noi când o să ne rugăm, o să vin foarte multe gânduri în fiecare zi și la fiecare pas a vieții noastre, dar chiar și în timpul rugăciunilor vin diferite gânduri rele. Iată, noi stăm, privim pe cineva, dar vin gânduri rele. Cu tare e așa, sau e așa, sau nu a făcut bine așa, sau nu a făcut așa, nu a făcut bine. Dar cuviosul Serafim a biruit lucrul ăsta. Ea, după o rugăciune instantă, din toată inima, cu mare stăruință. Iată alt model de rugăciune. Dar și femeia aceasta din pilda care am auzit-o, tot este model de rugăciune pentru noi. Rugăciunea ei a îndeplinit condițiile necesare, că a fost nu cu multe cuvinte, dar din toată inima a fost și cu toată credința. Ea a crezut că dacă îl iei pe Dumnezeu în ajutor, atunci Dumnezeu nu te lasă. Și credința ei în ce se arată, în ce se manifestă? În faptul că ea nu a scris listă de cumpărături. Că am nevoie, Doamne, de pâine, de cutare alimente. Dar eu am scris câteva cuvinte, dar care au arătat că ea cu adevărat crede că Dumnezeu nu o să o les pe ea. O scris așa: Doamne, iubite Iisuse, Tu știi de ce am eu nevoie și în mâinile Tale eu pun nevoile mele. Și atât Dumnezeu nu a lăsat-o pe ea. De ce Dumnezeu să ne ajute ca noi astăzi să învățăm că și rugăciunile noastre trebuie să făcute cu îndeplinirea acestor condiții. Adică să fie făcută din toată inima, cu încredere totală că Dumnezeu, Cel care ne iubește pe noi, dacă o să fie de folos pentru noi rugăciunea respectivă, Dumnezeu o să o îndeplinească pentru noi. Totodată să ne stăruim ca noi când o să ne rugăm nu doar pentru alimente, dar să ne rugăm și pentru nevoile noastre duhovnicești. Adică ca noi să creștem nu doar cu trupul, dar să creștem cu sufletul și să avem hrană nu doar trupească, dar să avem hrană și duhovnicească. Adică să-L rugăm pe Dumnezeu ca noi să creștem în virtuți, în smerenie, în ascultare, în cinstirea părinților, în îndeplinirea voii lui Dumnezeu, în urmarea exemplului lui Iisus Hristos și a Sfinților, pentru că doar așa noi o să ajungem la creșterea și înălțimea duhovnicească. Doar așa rugăciunile noastre o să fie auzite și îndeplinite de Dumnezeu, spre folosul nostru și spre slava Lui. Dumnezeu să ne ajute tuturor la aceasta. Rugăciunea este o însuși conversație dintre noi și Tatăl nostru din ceruri. Și numai prin aceasta noi putem să vorbim cu Tatăl, a cere ceva de la El, numai prin rugăciune. Era un om care nu dovedea să se roage dimineața și seara. Ce s-a dus odată la un preot de la o biserică și i-a spus tot. Dar preotul i-a spus să se roage toată ziua că în gând. Spre rugăciune. De exemplu, Doamne miluiește sau Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește pe mine. Sau alte rugăciuni mici, dar importante. Și noi am vorbit despre puterea rugăciunii și despre faptul că rugăciunea trebuie să fie făcută sinceră, de inimă curată, dar totodată cu încrederea totală că Dumnezeu, dacă să fie voia Lui, El e Cel care poate ca să o îndeplinească. Dar sunt niște condiții pentru ca rugăciunea noastră să fie auzită la Dumnezeu și să fie îndeplinită. Era un călugăr, s-a dat în câteva zile sau săptămâni, îl duce la o familie săracă care avea mulți copii și lua jertfă pentru mănăstire. Și călugărul s-a dus și a spus starețului mănăstirii:
Și starețul i-a spus călugărului ca să ia o candelă și să înconjoare tot satul, și să nu se stângă candela deloc. Și călugărul a făcut tot așa, cum a zis starețul. Și la urmă, starețul a întrebat: ai spus vreo rugăciune sau ceva când ai înconjurat satul? Călugărul a spus: nu, m-am gândit doar ca să nu se stângă candela. Rugăciunea este totdeauna primită în fața Domnului, chiar oricând, nu contează în ce moment, și este, dacă nu mă greșesc, tot într-un psalm de la strană, se cântă în timpul vicernii: să se îndrepteze rugăciunea mea ca tămâia înaintea ta. Se are în vedere că cum tămâia ajunge la cerul, la Domnul, așa și rugăciunea noastră să se îndrepteze către El. Dar mai este și condiția, noi să fim cu toți împăcați. Dacă nu suntem cu cineva împăcați, din familie, din colectiv, din biserică, din sat, în general, dacă nu suntem împăcați cu oamenii, atunci rugăciunea noastră nu poate să ajungă la Dumnezeu. O povestire din viețile Sfinților Părinți, care mi-a povestit odată un preot cunoscut, căci era odată un tată care avea un fiu și era unul la părinți și tatăl îi dădea tot ce avea din cele mai bune lucruri și până crescu mare, până își găsi o fată. Tatăl s-a bucurat de faptul acesta și după câteva timp trăit cu fata aceea, vroiau avere și fata, fiind egoistă, îi zice ce să facă cu tatăl băiatului, că nu avea bani, și deci băiatul l-a luat și l-a ucis pe tatăl său, câștigând avere. A pus într-un sac, vroia să-l ducă în pădure însuși și, mergând prin pădure, se lovește cu o creangă în ochi și îl chioră. Și atunci auzi glasul tatălui și zice: acum cred că îți ajunge avere, pentru ce ai făcut asta? Și atunci băiatul a lăsat fata, a lăsat tot și s-a dus în călugărie. Deja nu mai vroia avere, nu mai vroia nimic. Și s-a spovedit și ăsta duhovnicul i-a zis că în fiecare seară se roage până nu va fi iertat. Dar cum va fi iertat el? Deci, se roage și când se va aprinde lumina în candelă, fără cu ajutorul cuiva să aprindă cu un foc, atunci el va fi iertat de către tatăl său. Și cum a fost aceasta? Chiar s-a întâmplat în seara de Paști. Făcând rugăciunile de iertare spre tatăl său, și în timpul rugăciunii s-a aprins lumina în candelă. Și ajungem la concluzia că numai prin rugăciune, nu contează ce păcat avem noi, cu gândul, cu fapta, din știință, din neștiință, numai prin rugăciune ne pocăim noi însuni.
este de folos spre mântuirea noastră acea rugăciune sau nu este de folos. Aici tot e un criteriu după care Dumnezeu îndeplinește, ascultă și îndeplinește rugăciunea sau nu îndeplinește rugăciunea noastră. Încă o istorie din viețile Sfinților Părinți cu mândria. Tot este legat cu rugăciunea, tot mi-a povestit un preot. A fost odată doi frați. Era fără părinți, unul era călugăr, dar a doilea era un om obișnuit, țăran. Țăranul avea un copil și tatăl, fiind bolnav, a murit de o malerie, trăind în pustiu. A luat călugărul fiul țăranului, de mic copil, și a zis că să-l țină toată viața în rugăciuni. În rugăciuni, să nu știbă de femei, numai să roage Domnului. Și crescându-l mare, muri și fiul. Și într-o seară călugărul zice: Doamne, arată-mi unde se odihnește fiul fratelui meu. L-am ținut toată viața în rugăciuni. Și noaptea, prin somn, îi se arată fiul într-o cameră întunecată. Și zice: de ce, Doamne, de ce atâta nedreptate ai făcut? El n-a știut de femei, nu, toată timpul cât a trăit pe acest pământ s-a rugat înaintea ta. Dar Domnul îi zice: s-a rugat, dar însuși mândria. El se ruga în fiecare seară, dar fiind mândru că numai el face asta, chiar acest păcat numai cu gândul la ce ne aduce pe noi. Dacă noi să ajungem să avem rugăciunea cea calitativă, trebuie să lucrăm ca noi să creștem până acolo. Și ce trebuie noi să facem? Trebuie să începem a practica rugăciunea. Ei, mulți oameni, cred că și copiii mai spun lucrul ăsta, dar în special oamenii spun: dacă nu am timp ca să mă rog, eu nu am timp. Și cred că și voi, copiii, mai ales când veniți la mărturisire, mai aveți de spus punctul ăsta că nu tot timpul fac rugăciunile de dimineață, mai ales în timpul anului școlar. Și spunem că nu reușesc să stau în liniște în fața icoanei și să mă rog. Și lucrul ăsta e specific nu doar pentru copiii care sunt de vârstă școlară, care merg la școală, dar și pentru ceilalți oameni. Și știți care este ieșirea din situație? Ieșirea din situație este, în primul rând, ca să ne trezim puțin mai dimineață, iar dacă și într-o zi nu a fost posibil ca să stăm acasă în liniște, în fața icoanei, să spunem rugăciunea, atunci pe drum noi trebuie să spunem rugăciunea. Pentru asta, clar că trebuie să muncim ca să avem un bagaj de rugăciuni care noi să le știm pe de rost. Rugăciunile principale, adică rugăciunile trăite de Sfânta Biserică deja de secole. Și pe lângă rugăciunea asta noi adăugăm și rugăciunea noastră particulară. Adică rugăciunile, cuvintele noastre din inima noastră, în dependență de necesitățile noastre și trupești și, în primul rând, duhovnicești.
Adam și Eva tot au făcut o greșeală și este așa un lucru care se numește sindromul lui Adam. Adam a dat vina pe cineva, iată și noi de multe ori tot așa dăm vina unul pe altul, că cu tare e vinovat, că eu n-am făcut tema pe acasă, cu tare e vinovat că eu am luat notă rău, cu tare e vinovat că eu am avut calificativ slavă la purtare la școală. Până la urmă noi dăm vina și pe diavol. Dar lucrul ăsta nu este corect. Este așa o istorioară dintr-o mănăstire unde un călugăr în postul mare prăjea un ou în lingură la lumânare. Și când a intrat părintele Stareț, de el a început să îndreptăți, a spus: părinte, asta nu eu, asta diavolul, dar diavolul stătea după ușă, zice: nu, asta nici nie nu ne-a dat în cap. Așa și noi de multe ori, nu diavolul e vinovat, dar noi suntem vinovați. Iată, dacă noi să îndreptăm treburile, știți ce trebuiește? Noi trebuie să recunoaștem lucrul ăsta, că da, suntem puțini stăruitori, sau altfel spus, suntem leniși, că nimic nu ne încurcă să facem un pas și să spunem: Doamne miluiește. Să mai facem un pas, să spunem: Doamne miluiește. Nimic nu ne încurcă.